very, very quiet. I'm hunting rabbits. Ha Mada! Mari! Banchetul, vă dați seama, e banchetul de clasa 2 pe fetele, vă dați seama? Băi, și băieții nu vin asta, să mai convingem. Da, să convingem. Dar câte vă lăsați? Ce te îmbraci așa? Eu vreau toate la mine. Hai, zi, au, păi zi, eu până la chifre, așa că vii cu noi, nu la banchet. Vii, trebuie să fii alături de noi. Eu nu am haine. Am îmbrac și dar ce să-mi iau? Și ce ți-ai? Rochi și pantaloni. Ganz schön braun. Warst du in Ferien, seit wir uns das letzte Mal gesehen haben? Phenomena.
Da, e ce sta a fare con i riferimenti fuori. This is who I am and this is what I like. GC Summon, Blink and MXPX rocking my room. If you're looking for me, I'll be at the show. I can never find a better place to go until the day I die. I promise I won't change. So you better get ready.